voi simțeți? Voi simțeți? Ti flambora de tu. Cum ofițiată ștumțână? Ce să zic mine. Este toră de tu? Cum ofițial? Ti ții ofițial? Ganda, mine nu știu, ți vă aici. Ne scolam, ne ziam. Flambora era din nunta. Din nunta, ascult. Ne scolam, luam gherhu. Gherhu, e? Gherhu știe că zic. Cum nu știu? Așa. Și-o luam, și-o băgam pe țați, cât șam-șame, și-o biteam cu mai. Cu mai? Bravo. Her, mani her. Ni hert. Lo biteam, și cântam toate fetele. Cântam toate fetele acolo și gherhu, de care îl șturciumam, sfândea așa. Nu sfândea, Ghine? Puțin. Ișa coja. Dis pe dis sfândea și o luam o iehă, moșii, că noi eram fetici ofițiali. Ne, ați avut singur. Și o băgat-o căzanii și o hirbea. Așa. Noi fetele ne scolam, luam flambura. O luam flambura? Era faptă? O luam flambura, o luam șamie. Luam și un costă. Diții? De ce tot ce era? De bliu? De bliu, de cupaci? De la pațac, de dulțimi, de ții? De alun, mă mult, ca leșoară. Ca nu? Nu ziceți câte flamburi ofițiam? Una? 3. Noi, Migidoni, ofițiam 3. 3. Am nu știu, de mine, ea îi spăra că ți-ești manie cu mine, că ofițiam una. Noi stunțănă ofițiam 3. Ne. Și luam mere. Mere? Mere. Nu roide? Nu, mere. Hoșii. Le băgam zeamă, cuseam flambura, băgam relice. Relice? De aceea, le făcea gâr. De-aia ca chipuri ți se lățea lițile. Când juca flambura. Cântam cu pădure și din cuseam. Câte fete ne zea? Ne zea multe? Zații, ce sfrații, cât eram. Copii? Cât crește. Ne. Și ne zeam, cântam și cuseam, ne încărcam de mie. Sorțele, le ziceam mielul. Sorțele se cheamă miele? Ne ziceam pe sorțele când scuseam freluhe și aduceam... Sorțele se chema ața adetea. Sorțele, le ziceam, bravo, adetea. Și ne ziceam acolo, ne încărcam toate de mie și veneam acasă și le încărcam toate la nuntă. La obor, acasă ți zicea nunta. Nunta, toate, și îți veneam de-apoi să ștăha miserile muiehe. Misală, zicea, că nu trapezile. Și o să ne dedea să măcam gherhu. Gherhu ți-l hierbu, se hirbea analizează acasă. Adarat cu un, cu caș. Cum se zicea ți-l gherhu? Ia ți-ai știi? Zicea gherhu, ce să zic, octem bun. Și măcam toate noi, tu un san, tu doi, tu trei, cât să iacă, și era acolo. Tu te psi, măcam și cântam și băgam freluhe cu merhu, căsute, pe nunta, pe casa de nunte. Pe casa de nunte. Și noi cântam freluhe, le biteam vintul și sonațele, relici, tutte. Până cu, dapoi acolo. Gioia. Gioia se zicea țări. Gioia se zicea. Dapoi se zicea nunta, după venea nuntare, venea arroșea de gioi, nuntă se chema și sorțelele și dura nunta. Marți, miercuri, luni. Unde se venea atât? Nu țin aminte și se zicea cum era pe departe. Se aduna tuți acolo, acel biloc? Acel biloc, ne deam cruști, luam de asta, cuscri, cruști, făceam cu tar de tende, ziceam. Tende, știu. Făceam cu tar mari, ca analogus, că ți-o sabia, și vedea cuscrile tutte și stătea după cu tar, la miastă, când ne dea. Cuscrile? Cuscrile tutte, fete, meste. Nu te fumeia, așa cum se zicem tu. Decât ăsta parte, decât figior, de socru. Ne dea cu, le-a lăsat fetele cu, venea veche, mălăgară, toată scusea gramburul, ma se era chiar de telicheu, de tendă,
cu arcul. sta sulțată. S-o cățana, sa cățea parturul, s-o cusea de tindă, că si liga garambulul cu, și o se încherdesea și se scola garambulul. Străgea tendă de dus. Străgea cu tacutul. M-am serat tivechil, că să nu o ducea să stătea niheam așa, că îți cusea așa, fetele te stătea acolo, abia câștiga. Stătea așa, așa, așa. El îl dădea la garambulul și adhtatul, că aici stătea tocatul de cutar, în zeană și îi vedea toți aici era grandie. Fărtatul și garambulul. Îi făcea doi fărtați și unul, cum s-o vrea. Așa era. Așa era. Și veneam apoi domnile ale case, în vestini, și le luau cuscrele, de care tărțeața ale cuserii. Nu fudea cuscrele acum, să nu fudeața, să mă cuseați mai garambulul, descoșonat. Arată un bilioc, o căsut garambul și nu duchi. Și că le scăre, și roșu, la garandei, stinche de seriu, se scăre. Strap și stedă. Și putea. Și hădeamă. Și era greu. Așa era ștunțăna. Ața era căftara din minte, zviadă cum era bun. Ne deam de-apuia la viață, cântau, îi băgam armatele în veste, zăvon de-a nostru. Zăvon? Golă zăvon? Zăvon nostru. Stai, armate ce este? Îi băgam semnul, îi băgam căruțea, îi băgam alte pleci din Ațele se cheamă armate? Armate. Armate? Armate, tot atunci, Și ne deam cântă, alte cântam, alte mă duceam în viața, acolo stăteam cheamă apoi, ne chersea și șeam după. Fugeam, luam viața și fugeam. La biserică? Pe cai, eu eram pe păduri. Nu eram în horă. Era pe păduri, nu era în horă. După nunta, Petru. Ne. Sfâția nunta. Dar apoi muierea ne dea la casa bărbașul. Ne. Ți sfâția apoi, ți adete avea. Ce adete? O aștepta șocăr sa acasă, îi dădea să meargă ceva? Șocăr sa acasă, îi dădea Nieri? Făcea căruția. Făcea căruția pe iu. Pe ușă? La ușă. Ne. Făcea căruția, îi dădea lăcumbe, o mușca socra, o mușca... Cum mușca? În viața... O mușca în viața? O mușca socra protuși, dar apoi în viața. Lucumea? Dar s-o a umbre, ziceam noi. A umbre bună. A umbre bună, Și ne deam de-apuia, ne deam viața acolo, o să veneam viața, o să băga căruni, și să nu avea preftul acolo, o să lua preftul din horă, să venea să băga căruni și atunci ne se chema măhtare. Atunci, manul băga căruni, nu era. Nu era ceva. Preftul îi băga tot era. Preftul, căruni, preftul, acel pitul, pucunesc. Era și pitul. Cum? Man nu avea preftul de tu, aței ani, ața horă, ața durește, ca e horă. Ne, durește. Ce special, îndea boli? Îndea sofă preftul, cu iurașul, ducea în garat, pe cal. Și la care avea biserița acolo aproape? Le avea tutti gli preftul, ce avea cu nesul, le avea el. Te pitigiuni, te cărune, te tutti. Ma să nu ajungea. Dar ne dea în horă, nu ne dea cu laine în horă. Ma nu se afla biserica aproape de tot? Pitmun stora sus? Și ne dea la afla acolo, nu era preftul, era hăștiața. Oare, biserica? Ma nu avea biserica de bun? Azi nu era tu biserică, venea el. Azi era la una clădă de paie, nu? Azi era, făcea el atelia lui. Preftul. Nu era mai să avea biserică? Ma mulți ne dea la biserică. Ma mulți avea la biserică aproape. Avea un horă, zicem, acolo nu se-ați băgat căruni și apoi îți venea acasă. Ma se era departe, îți venea proto și îți lua preftul, dicu, un semen nu ținea preftul acolo. Nu ținea? Lucra, dumnea acolo? Nu ținea preftul, la ghei mare, la Hmeni. Și la ghei mare, Hmeni era oameni buni, că nu știa, aveau lemă de dunia mănincă și tova se întombi luhuț. Lui te iniția preftul? Preftul? O, că ți-ția preftul, da? Preftul, la ghei mare.
Nunu șpret. Care e ți-a nunta mai bună, reteto? Care era mai mare om la nuntă? După preftul. Alasă preftul. După preftul? Era nunu? Nunu. Nunu, eh? O, că ți zicea nunu? Nunu era protele nunții și domsul. Și domnul are nuntă? Nunu era gheața ma scumpă tu nuntă, ți zice. Și tu pe tu giuni? Alasă tu giuni după. Tines. Ma vrea nunu, reteto, de dea numă ți vrea el. De dea. Nu, a se zicea mine mai eram prinde, de-ai numai țară cele mai mult, dar ce știu mine, o să dedea el o ți vrea. Era țarul tu, si rode hăbar unde alante, că ma să aveam un nume, ce vreau să o nistesea mine, nu era Șevenandiu. Și nu, zicea, mă, vrei să o baghem. Nu băga el, de gustaneu? De ieșiși, nu, străba. O străba, eh? O străba, că a mințe, dar tu zic... L-o vedea înalt. Un om tânăr, tu. Și vrea să scola numai. Cum știți-a numai? Mine, este voie, este bagă, nu erați. Am afzat în scan istorii de teto, că nu, băga numai țiva. Nu-i zicea avea țiva. Ti zicere, ma nu zicea, ma Vasilo de hăbare. Cum nu-ți băga el unul nume, ți-ți vrea el, ghei, nu s-o băga. Ma Domnul să va vrea și un alt ghei, că nu, toate numele, nu vale zic Domnul are acel nume, ma multe le băga numul. Și aici este ghei nu ai avzetă tine. Mine știu că mai multe le-ai băgat în numul. Nu, întreba prinția. Ne. Zicea si ușoavzați la biserică, zicea. Așa, ziceam. Zicea ușoavzați la biserică numai. Mine uși dau numai și mă vreți. Zicea mai multe ori numai ți avea zăsel. Ți avea zăsă prințile. Așa am avzat. Și nu spunea de mi duci la biserică când supra numai. Așa. Nu spunea maninte. Adică și hăros cu mântela. Hăros rătădu. Steam hăros. Schimbi, ața steam hăros rătădu. Este Evharistoa noastră. Ne, ața. Evharistoa noastră. Evharisto, zicem și noi hmenie și elemica. Și grăți, nu grățești, ne. Știu. Masta. Hai, cu bani să-ți ia teta, hai, ți-ai să dai